Bineînțeles că vara nu e ca iarna și ți se strică congelatorul. Și m-am gândit, neavând un termostat din ăsta original de frigidere, să înlocuiesc cu un termostat de ăsta reglabil de la chinez, digital, și o să-i bag sonda pe aici, pe gaura asta, o să-l fixez în frigider. O să-l alimentez cumva într-un transformator sau o sursă, văd eu ce pun. Și uitându-mă la contactele astea care vin de jos de la motor, am realizat că este masă și firul alb și firul maro care vine de jos de la releu, cred că de la releu, de la motorul congelatorului, așa că o să fac contactul aici pe astea două. Ăsta îl las liber, că n-am ce face cu el, și ăsta albastru îi bănuiesc că ceva care indică în față la congelator că are curent, adică că e alimentat, trebuie să aprinde ceva beculeț. Bun, o să opresc filmarea, o să fac tot ce pot pe aici și să vedem dacă și mere. Și am finalizat legăturile. Hai să vedem ce am făcut. Ăsta e modulul. În el am băgat, cum am zis, contactele care vin de jos de la motor, respectiv firul alb și firul maro. Firul albastru merge direct la modulul de iluminare al congelatorului acolo în față. Firul negru vine de la modul și pământarea am lăsat un aer. Nu vom mai avea iluminare la congelator, dar o să avem iluminare pe modul. Eu am făcut și un alimentator cu un transformator, un modul coborător de tensiune, alimentat cu 12 V aici, modulul reglat la 12 V. Hai să facem și o probă. Hai să vedem ce avem aici. Deci în congelator ar fi 24 de grade. Băgăm și congelatorul în priză. Bun. Băgat. Îi dăm o temperatură. După cum se aude, o pornit. Când va ajunge la -7 temperatura, atunci se va opri. Păcat că modulul ăsta nu merge mai jos de -9. Deocamdată e bine și atâta, decât nimic, mai bine un pic. Se poate regla la cât să oprească. Când ajunge la -5 cred că s-a oprit, o să fac o probă un pic mai târziu și eventual revin cu o filmare. Cam asta e tot deocamdată. Astea le-am lipit pe o placă. Iluminare nimic la congelator, toată iluminarea aici din coace. I-am făcut niște verificări. Acum i-am fixat prima temperatură mai mare, bineînțeles 4 grade, a doua mai mică. O coborât până la 3, cred că când ajunge la 2 se oprește. O să așteptăm un pic să vedem dacă se și întâmplă. După care o să fixez prima temperatură la -5
și a doua la minus 9. Aia înseamnă că trebuie să răcească până la minus 9 grade. Și când urcă temperatura din frigider la minus 5, se va porni, o va răci până la minus 9, la minus 9 se va opri. Pare că modulul funcționează. Deocamdată sunt mulțumit, să vedem câte zile, luni sau ani mă va ține. Mai așteptăm un pic. Într-adevăr, au ajuns la 2 grade, între 2 și 3, că ăsta văd că tremură, că așa face el. Sub la 2 grade s-a oprit. Se pare că treaba merge spre bine. Deci, temperatura din congelator a ajuns la minus 7. Când ajunge la minus 9 se oprește și după aia când va urca până la minus 5 se va porni iară. După o zi merge beton. Deci eu sunt mulțumit. I-am reglat plajă de 4 grade diferență. Când începe să scadă la minus 8 se apucă de clipit. Deci totdeauna când e la limita dintre grade face click, clipește, a ajuns la minus 8. Sonda i-am băgat exact în locul unde a fost sonda congelatorului, numai atât că o trebuie să-i prelungesc cablul. Cine vrea să încerce să-și facă. Mulțumesc de vizionare.